după ploaia de ieri, am montat pompa submersibilă pe pardoseală, Da. am tras cât a prins pompa, după care am luat și am băgat pompa în butoiul. Cam cât a fost nivelul de apă de ieri până astăzi care s-a strâns aici? 10-12 cm. Asta la o simplă ploaie, o simplă ploaie, da. de primăvară, să spunem așa. Că am tras-o continuu. Am tras-o continuu cu pompa de grădină înainte, când era, până s-a topit zăpada, când venea masiv. Și practic se și infiltrează, nu numai de la ploi, se infiltrează din exterior. Am înțeles că în urmă cu câțiva ani ați avut o problemă foarte mare, ajunsese apa la 1 metru Da, și... da. În 2005 și cum ați descurcat? La 1 metru. Păi, tot la fel. A trebuit să... atunci mi-a venit ideea să să fac un sort pentru pompa de grădină și să trag cu pompa de grădină să împing afară pe șanț. Practic, fără o pompă aici nu se poate, nu puteți să vă depozitați alimente? Nu, am cum, pentru că, uite, alea au picat. Tot ce a fost aici a picat grămadă. Că au fost s-au putrezit. S-au putrezit lațele de lemn. Da. Acum trebuie să înlocuim tot ce e de lemn. Da. Am dat afară, aveam și noi niște butoiași și pe aici le-am dat afară. Uite, toate astea mizerabile, murdare de... Da. La hidroforul ăsta am pus un pic de fundație, zic, ca să nu ajungă apa la motor. Și s-a întâmplat în 2005 că am scos motorul, am scos din priză, a intrat fimiul așa prin apă, de-a scos din priză, că mergea hidroforul și arunca apă în toate direcțiile. În 1900 ne referim la pânza freatică, care e infestată cu produs petrolier din 1974. S-a spart o conductă de benzină care mergea de la Braș, de la combinatul de la Braș la Teleajen, la depozitul de la Teleajen, și a infestat tot solul. Că în momentul, deci tatăl meu a săpat pentru puț absorbant și la 3 metri, la 3 metri n-am mai putut săpa fără mască pe figură. Exact. Deci a săpat, ca să mai sape încă 1 metru, trebuia să sape cu masca și era frică că ieșea benzină. Dar nu putea săpa cu târnacoc, cu ceva, să nu facă scântei, că lua foc acolo. Ei, asta a fost în 17 ani. De atunci nu s-a mai curățat pânza freatică, nimeni nu poate folosi pompă de apă de mână ca să... Deși aveți o pânză freatică foarte aproape și foarte... Și era o apă excepțională, ca apă potabilă din pânza freatică. Ei, ulterior, după Revoluție, s-au spart conducte, deci cine le-a spart? A infestat solul masiv cu motorină, se extragea benzină cu motorină amestecată, că vindeau ăștia la Ardelești. Exact, și era o legendă că aici în Bărcănești, în Tătărani, iese petrolul din pământ pur și simplu. La câțiva metri, da. Și normal că pânza freatică e infestată, că nu se poate folosi și animalele nu beau apa asta, că formează o pânză de petrol deasupra și nici animalele nu beau apa.